Ce avem la vânzare? Aici avem un Sporty 883 din 1992, are 32.000 de mile în bord, la prețul de 3.000 de lire, are tobe de la Bassani, SNS filter, este bun pentru începători și nu doar, sunt niște motociclete extraordinar de bune. Mai departe avem un Softail Deluxe din 2014 la prețul de 10.000 de lire cu 15.000 de mile în bord. Se conduce foarte ușor, este extraordinar și pentru touring. Este o motocicletă foarte bine întreținută, proprietarul vine aici de foarte mulți ani, are câteva Harley în posesie. Mai departe, un alt motor, un Sport Glide de 2018, are o culoare extraordinară în soare, este un vișiniu, între vișiniu și maroniu, foarte frumos, lucios, arată extraordinar, Stage 1 și aici, tobe de la Vance & Hines, la fel extraordinar pentru touring. Și mai departe, asta este preferata mea, pentru băieții mai mari sau pentru cei mai experimentați. Este un motor de 400 de kg, un Ultra Limited din 2018, care are 20.000 de mile în bord, la prețul de 12.500. Bineînțeles, am uitat să menționez, toate vin cu istorie, full servisate, la timp. Asta este extraordinară pentru touring, soțul meu are așa ceva, este grozavă pentru două persoane, destul spațiu de depozitare, avem și muzica aici, dacă nu e destul de zgomotos. Și dacă sunteți în zonă și vă doriți un Harley și nu știți de unde să-l cumpărați, vă așteptăm aici.